aruncă și după alea aranjează. Luam. Le știm. Nu mai faci un layer. Da, da. Ca să prinde de pământ metalul. Zolo, ăla începem de la început. Că îl punem pe ăla primul care l-am eu și după îl punem pe ăla alt. De acolo vrei să începi? Da. Că ăla are legătura în spate. În viitor o să perfecționeze și acum trebuie să iei vitamine artificiale din farmacie dacă e vegan și să n-ai probleme cu beuri și chestii. Dar pe viitor eu cred că tot mai mult se va perfecționa și chiar vor fi deci numai din produse naturale să iei toate, cred că sigur se poate. Dacă cumva se dezvoltă omenirea spre asta și nu vorba aia. Deci pe stradă o mustăciune, să o iei, o pui în cârlig, agățată la cotreața de găini. Și cad viermi și mănâncă. Da, ce bună idee. Păi, da, da. Balance. Imediat o să fie gata mâncarea. Just the way I'm going to shit and stuff. Yeah, it can't be so enjoyable anymore. Yeah, I'm trying to get that. Yeah, I used to like that. Mai încolo. Yeah, because I was saying with you, I've been down the caravan. Okay. Maybe she got the taste of money now and Tesla and Elon Musk and she's Arată bine. Changed. Așa, uite. Salut. Sorry. I love that you used You just had jars. it sit. Da. Încă nu e șoc. Așa, să-i pun pe mine. Ca să fie de... Cineva să ia Acum să stop, ăsta care este de probabil. să fac lac acolo și să inund aici cu straturile înălțate și eu inund rarea. Să absorbă cât are nevoie. Și eu aș vrea să inund de 2-3 ori pe an pe vreme de secetă. Să-i dau drumul la un batin mare cu apă, inund tot și aia îmi fac australienii. Că de la ei îmbăț și tot ce tai pun la mări. Și de obicei ăsta salcâmul își lasă și rădăcinile dacă se taie în grup. E ca la bonsai. Știți că și bonsai își lasă rădăcinile dacă îl tot tai. Și tot ciuruiești, ăștia care face bonsai îi taie și din rădăcini. Ca să nu, pentru că nu intră în pământ, că deja drenezi casa. Și ăsta. Da, corect. Vezi? Nu e un pic de, ia uite, un pic de albastru, vezi?
Numai că se face roșu, se face portocaliu, așa. Da. Adică 2 locăți de lit. Cam mai pun 4. Una. 2. Și bine că la început să fie cât de bine mestecat, să nu mai rămână așa cu nisip. Să fie totul mestecat, că e mai ușor după aia. De lucrat cu ele. Nu mă recent aici. Și am ajuns aici. Și am ajuns pe dealul celălalt, că nu era drum. Și pe dealul ăla zice, mi-a arătat cu degetul, zice, uite, ăla e terenul. Oare ce mi-a duce niște apă? Nu, problema că sunt mai ridicat. Faci mișto, e ca piatra. Aveți și apă caldă și rece? Aia caldă vine de la compost, dar trebuie să meargă un pic mai mult. Și cred că trebuie să întorc compostul ca să înceapă distanță între lemne. Da. Nu cred că e o... Că aici am văzut că ai făcut ceva mai... Da, da, fac pe după cum îmi vin, nu prea țin cont de asta. Eu am pus lemnele Înțeles, trebuie să mergi cu barca pe canal și... insula n-am fost acolo. Da, n-am fost, tata mi-a tot zis, mi-a tot povestit ce e pe acolo și mi-a zis să mă și duc. Și acolo o să... Moise, Moise. cu brânză. Da, nu, clar. It's shit all around. Dar e ulege foarte ciudată. Da, e un problem. Depinde cu care parte ai. Era vorba